Ei sunt trecutul demn al poporului din care eu fac parte. Mircea Vulcănescu. Dar eu nu mai am voie să spun adevărul despre trecutul meu și despre strămoșii mei, pentru că există această lege care este un act de cenzură, cu această campanie de demonizare a unei singure părți pentru a trece sub tăcere rolul covârșitor pe care ei l-au avut în răspândirea comunismului. Excesul de grijă naște catastrofe. Cât puteți voi să suportați să fiți cobai? Hai să vedem. Hai să vedem. Vreau să deschidem discuția cu un subiect care a explodat în presa coruptă din România, operațiunea Aur, formațiune antisemită, inițiată de dubioșii frații Muraru și o ambasadă străină. Aur deranjează atât de tare încât au trecut la acțiuni murdare. Întrebarea noastră sugerează răspunsul. Da, bineînțeles, am început să deranjăm cu atât mai mult cât creștem în sondaje, iar adversarii noștri își dau seama. Frații Muraru, neîndoielnic, sunt în piesă, ei sunt doar doi pioni într-o piesă, a cărei regie nu e scrisă de ea, ea a fost scrisă cu decenii în urmă, dar punctul culminant a fost în 2015, când Parlamentul României a votat legea 2017, așa numita lege antilegionară. Potrivit acelei legi, unul ca mine nu mai are voie să vorbească elogios despre deținuții politici, despre eroi sau despre martirii anticomuniști, pentru că sunt etichetați cu această flașnetă ideologică pe care o știm cu toți, o flașnetă rotindu-se în gol și repetând aceleași stigmate și ștampile, că au fost criminali de război, că au fost xenofobi, homofobi și, bineînțeles, antisemiți. Așadar, eu nu mai am voie să spun adevărul despre trecutul meu și despre strămoșii mei, pentru că există această lege care este un act de cenzură, nu este nimic altceva, este o îngrădire a libertății de expresie. Frații Muraru sunt doar niște pioni, nimic altceva, sunt niște marionete. Stăpânii lor în clipa de față, stăpânii față de care sunt legați printr-o relație de vasalitate, asta însemnând că în slujba serviciilor pe care le fac ei sunt protejați, ei au spatele asigurat, ei nu trebuie să tremure ca noi dacă cineva arată cu degetul și îi numesc antisemiți, iar stăpânii lor în clipa de față sunt Silviu Wexler și cu Alexandru Florian. Adică exact adversarii mei din clipa de față, de când am început eu să fac acele declarații politice care i-a iritat și i-a supărat atât de mult. Trecutul istoric nu poate fi rescris cu ajutorul legilor, nu se poate așa ceva. Bunicii și părinții lor sunt cei care au dus comunismul în România. Când spun asta nu rostesc un adevăr antisemit. Când spunem că în România comunismul a fost adus de armata sovietică, spunem o minciună, pentru că de fapt cei care au dus comunismul în România au făcut parte din două etnii, rușii și evreii. Rușii au venit cu tancurile, au cotropit țara și au stat în această țară până în 58, când au spoliat toate resursele naturale ale României, iar evreii au intrat în funcțiile cheie din stat, adică peste tot. În universități, în presă, în armată, în securitate, în conducerea spitalelor, a închisorilor, peste tot. Vă spuneam că este o regie foarte bine pusă la punct de-a lungul decenilor și regia aceasta înaintează pas cu pas prin pași mărunți. A fost pasul de care v-am pomenit, legea 217 din 2015. Apoi a fost decapitarea Institutului de Investigare a Crimelor Comunismului, când Radu Preda a fost dat la o parte și în locul lui a venit o poamă mediocră de care nimeni n-a auzit niciodată, Alexandra Toader. Alexandra Toader fiind o foarte bună prietenă apropiată a lui Andrei Muraru, cel care acum este ambasador în America. Cum poți tu, Andrei Muraru, consilierul președintelui, să o pui în funcție pe Alexandra Toader, o mediocră care se poartă exact potrivit caracterului mărunt și meschin pe care îl are? Dacă îi dai puterea, este lingușitoare față de superior și tot timpul este umilitoare și se poartă înjositor față de subalterni. Exact așa s-a purtat ea acolo și în cauza comportamentului abuziv au plecat niște nume legendare de acolo. De la Marius Oprea până la Alin Mureșan sau Clara Mare sau Gheorghe Petrov. Au plecat cercetători specialiști din cauza acestei femei. Am făcut interpelare în Senat către domnul Câțu, deși nu premierul Câțu a numit-o, ci Orban la intervenția lui Andrei Muraru și a lui Iohannis, n-am primit niciun răspuns nici până astăzi. Domnul Iohannis, care nu pregătește să invoce tot timpul competența în drept criteriu de numirea cuiva într-o funcție, cum o tolerează pe femeia aia acolo, când se știe foarte bine ce impresie jalnică lasă? Un alt moment a fost amendamentul pe care Silviu Wexler l-a introdus anul trecut în cealaltă legislatură, când noi nu eram în Parlament,
amendament la o lege privind despăgubirea deținuților politici și a urmașilor deținuților politici. În acel amendament se preciza toți deținuții și toți urmașii deținuților au voie la despăgubiri, cu o singură excepție, una singură și mică, legionarii. Următorul moment a fost momentul decapitării lui Octav Bjoza. Cum poți să-l dai la o parte pe Octav Bjoza doar pentru că face o declarație în care spune că fiii ilegaliștilor comuniști, adică bunicii și tații lui Wexler și a lui Florian, sunt cei care astăzi îi persecută pe fiii deținuților politici, cu această campanie de demonizare a unei singure părți pentru a trece sub tăcere rolul covârșitor pe care l-au avut în răspândirea comunismului. Ca să-ți acoperi propria ta culpă, tactica cea mai la îndemână este să faci un zgomot până atât de mare cu acuzele, încât să arunci lumina numai pe adversari, iar vina ta să fie trecută sub tăcere. Tot timpul ne acuză pe noi, tot timpul ne împiedică spunându-ne că suntem xenofobi și antisemiți, iar ei niciodată nu-și recunosc culpa. Culpa este numai în tabăra adversă. Numai ei au fost criminali, numai ei au fost răufăcători. Și următorul moment a fost, în această regie, a fost altercația mea cu Silviu Wexler din Senat, cum de-am îngăduit eu să vorbesc despre Valeriu Gafencu și Vulcănescu în Senatul României. Altercația aceasta a avut drept urmare această înscenare meschină la care am asistat în ultimele zile, prin doi pioni. Alexandru Muraru, Maia Morgenstern, invocând așa pretinsă atitudine antisemită a directorilor de teatru, a fost contrazisă în față de martorii de acolo, ea nici până astăzi nu a dat un răspuns. Ori tăcerea este o dovadă limpede de încuvințare că de fapt a mințit. A îndrăznit cineva să iasă să-i spună Maia Morgenstern, ai mințit, ești o mitomană, doamnă? Nimeni, liniște. Apoi cealaltă scenare, și anume, când vreau să atac, inventez o circumstanță sau o amenințare a cărei țintă sunt eu însumi, pozez în victimă, invoc legitima apărare și după aceea atac eu. Așa au făcut ei. Ca să ne atace pe noi, au inventat aceste două împrejurări. Minciuna Maia Morgenstern și apoi acel text de amenințare a cărui țintă era tot ea. S-a dovedit că băițașul acela, deja procurorii l-au catalogat drept dereglat psihic. Ori asta este limpede o încercare de mușamalizare a cazului. Din informații luate din interiorul poliției, acest băiat, mai mult sau mai puțin dereglat, era de etnie evrească. Deci, vedeți, în scenarea prin care, pe de o parte, pozezi în victimă, pentru că apoi să ai circumstanțe favorizante pentru a justifica atacul. Și apoi a venit domnul Alexandru Muraru, strângând la un loc toate aceste fapte și făcând figura unui Mutsunache, cum să spun eu, impulsiv, irascibil și prostuț. Nu poate să facă uz de o limbă cât de cât personală. El vorbește în acel jargon lexical de tip flașnetă ideologică. Tot timpul repetă aceleași cuvinte, xenofobie, antisemitism, homofobie. Tot timpul invocă toleranța și combaterea discriminării. Păi ce poate fi mai intolerant decât să vii să spui că un partid trebuie scos în afara legii când tu știi că politicienii nu pot să facă așa ceva, doar justiția. Doar o instanță judecătorească poate hotărî dacă un partid poate fi sau nu scos în afara legii. Ce faci? Tu te pronunți înainte? Îndrumi justiția? Le spui ce să facă? Nu-ți dai seama cât de prostus și de mediocru poți să fii ca să acționezi așa. El nu-și aparține. El este o marionetă aflată într-o relație de vasalitate față de stăpânii pe care i-am pomenit. Și așa s-a ajuns la etichetarea aurului ca fiind antisemitism. Într-o țară în care nu există antisemitism, este o mizerie ca să ataci un om numai pentru că aparține unei anumite etnii, religii sau împărtășește nu știu ce ideologie. Nici vorbă de așa ceva. Nu avem absolut nimic cu evrei, dar când văd asemenea oameni precum Silviu Wexler și Alexandru Florian că urmează un plan bine pus la punct de rescrierea istoriei noastre, astfel încât să fim numai noi culpabilizați, partea naționalistă, în timp ce internaționalismul bolșevic, ai căror exponenți au fost rămoșii lor, este scos bazma curată, când văd asta n-am cum să nu mai reacționez, n-am cum. Destul mi s-a spus, nu e momentul. Nu e momentul, trebuie să-i menajăm. Cât să-i las în pace dacă ei mă atacă pe mine și vor să mă bage la închisoare? Cum se poate aplana acest conflict? Domnii Wexler și Florian trebuie să înțeleagă că trebuie să ne lase în pace, să ne evocăm elogios eroii, martirii și deținuții noștri, pentru că ei sunt trecutul demn al poporului din care eu fac parte.
Câtă vreme vor căuta să-i stigmatizeze pe acești eroi și martiri sub felurite stigmate ideologice, atâta vreme conflictul va continua. Din nou, repet, aici România nu-i fâșia Gaza. Nu poți să măsluiești trecutul unui popor culpabilizându-l în timp ce tu ești basma curată făcând tot timpul pe mielușelul inocent. Mircea Vulcănescu, n-au nicio șansă. Războiul cu Mircea Vulcănescu este pierdut din fașă, pentru că ăsta este un simbol la care românii nu vor renunța. Nu vor renunța cultural și mai ales creștinește, pentru că omul ăsta a murit ca un martir. Dacă pe Gafecu nu l-au putut scoate din memoria colectivă 50 de ani în care nu s-a vorbit niciodată despre el, cum își închipuie că acum, când totuși se poate vorbi lejer despre el, vor putea să-l blocheze. Nici nu știu cum să-i spun. Sarabanda fonetică a unor cuvinte goale, dar el se simte important. Are o titulatură, acum te apucă râsul. Este înaltul reprezentant al guvernului în probleme de, și urmează xenofobie, antisemitism, nu știu ce. Asta este rolul pigmeului, să se împopoțoneze cu funcții, cu mari funcții. Nu va rămâne nimic de pe urma acestor funcții. Și atunci singurul mod de a domoli acest conflict, lăsați-ne în pace. Aici e România. Nu mă împiedicați pe mine să vorbesc despre Vulcănescu, despre Gogu Puiu, despre Oprișan sau despre marii noștri deținuți politici. Ei sunt sursa demnității mele și a poporului meu. Nu mă puteți opri. Chiar dacă acum au funcții, trăiesc bine, se vor îmbogăți pe termen lung. La scara decenilor vor pierde. Iar Gafencu și cu Vulcănescu îi vor bate.